ziua și fiți bine la un nucleu de la Camtezi Gamer. Astăzi ne vom juca pentru ultima oară Freddy Night Funkin'. Da, știu că n-am mai făcut un clip în plus, dar asta va fi o excepție, că am reușit să-mi verific numărul de telefon pe YouTube, deci pot să fac clipuri mai lungi. Și asta va fi ultima parte. Clipul trecut, după cum veți vedea în descripție, am oprit din greșeală clipul, deci n-am vrut să-l opresc atunci. Și o luăm fix de unde am rămas, la sfârșitul de la Roses, adică asta. Secra roșu! Am făcut fix cum era. Turbează tipul! Tipul a turbat. Contact direct cu mama adevărat după fiind blocat aici după atât de mult timp. Ia din toate persoanele! O să fac potaicusul să plătească pentru ce mi-a făcut mie și toți celorlalți. O să te bași și o să te fac să-mi loc. Nu te deranjează dacă îți lași corpul să fie borrowed, nu mai am. E numai corect. Nu știu dacă am apăsat din greșeală. Excuse me. Prea rău. Ok. Oh. Turbat e. Deci că e la tipul ăla din Earthbound, care e ultimul boss, dar nu mai știu cum îl cheamă. Geiger, parcă. Cred că de acolo este și inspirația pentru modelul de personaj. Ok. Dar cum de ăsta este un monstru și încă are aceeași voce? Turbatul ăsta Moaling. Terminat? Sper că da, că nu prea îmi place asta. Nu că e greu, că n-am place melodia în general. Juste. Ok. Și mă doare mâna. Cotul, nu știu de ce. Poate fi la cum sau eu, cred. Let's go! Să vedem rezultatele, chiar dacă nu sunt aceleași. Nu tușebi. Yay! Yay! Ok, și acum Tankman cu Johnny Utah. Let's go! Well, what do we got here? Beep! We should just kill you, but what the hell, it's been a boring day. Let's see what you got. Nu o să vedem și pe tine, frate. Hai. Mamă, de cât timp n-am mai făcut week 7. Ce mă bucur că nu mai suntem în simulatorul ăla. Adică ăsta, designul pixelar nu se potrivește pentru turbații ăștia. Ok. Nu-mi place asta, nu-mi place. Nu-mi place. Aoleu. Era doar stânga, dreapta, sus, jos. Ba, era asta. Era stânga, jos, sus, dreapta. Nu e prea rău. Bum. Hai că asta e ultimul de aici.
Ok. Bum! Easy. După pot să zic de unele părți că erau așa mai tricky. Ia, cutscene? Da. Pretty tight bars for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears her mom's clothes. Ce rus i-a dat! De asta Tankman e preferatul meu. Ia. Duble. Nu e prea rău. Oh, îmi amintesc că eu pur și simplu nu puteam să trec de melodia asta înainte pe hard. Să vedem dacă se schimbă foaia. Oh, oh. Nu-mi place! Ok, foarte bine. Am multe duble. Pentru mine nu e prea mare problemă. Ok. Din cauza la partea asta nu puteam să trec. Please, please. Please, please, please. Wow! Aproape perfect, let's go! Ah, trebuie să mai fac o dată. Da, e mai ușor azi. Iarăși! De câte ori? Asta e și mai grea! Bine, acum stres. Ok, ia. God effing damn it. Well played, you little shit. Oh! But this is war, and in war, people die. Păi da. Man, get rid of fire. Sorry, no prom for you this year. N-am vrut și eu atât la prom. Pico! Look who it is, your sexually ambiguous, angry little friend. Don't you have a school to shoot up? There's one way to settle this. Let's rock! You little cunt. You little cunts. Hai! Ne scuzați pentru catul ăla, că am primit un apel. Nu zic de la cine. Ok. Asta, melodia asta era super populară acum câțiva ani pe Friday Night Funkin'. Ok. Hai, bă. Ok. Asta era chiar populară și încă îmi place. Dar și era. Ui. Ok. Okay. Aproape. Ia-te-l pe ficu, ia-te-l. E Bombobico.
De aici preferatul meu. Hai, rupe, Pico, rupe-i! Ok. Woo! Let's go! 80! Let's go! La fel ca la week 6. Și acum... Weekend 1! Pico, te rog frumos, nu arăta aia pe canal! Please! Iam, iam, mâncare, iam, iam. Ce bun e sucul ăsta! Hai să mai iau în gură. What? Ce ai? Bună, eu sunt Nene și am venit să te omor. Unde? Oleu, ce să fac? Ce mă fac? Bă, deci dacă îl omorâți pe tipul ăsta, vă dau bani. Na bine. Haha, te-am găsit. N-ai muzică. Hai, bă, de ce? N-am vrut. Na, ia că te. Încă mai mult cântat. Păi fugi, Pico! Fugi! Run for your life, Pico! Hai, fugi, băi! Bonk! Ia! Ăsta de ce? Ia-te! Ia-te! Ia-te, ia-te, ia-te! Bom! Bonk! Așa! Ok. Dăm direct cut când începe melodia. Așa. Deci, practic, a venit și Darnel. Movaliu. Păr mov. Bum. Ce râs, mă? Ok. Când s-a lansat asta, mă jucam numai weekend. Mă jucam numai weekend. Nice. Ia uite-l acolo jos la bară cum arată. Okay. Oh! Partea asta greoaie. Ok. M-am pierdut prea mult. Ceea ce e bine. Ok. Okay. Că nu am o strategie ca lumea la partea asta, dar doar fac cum îmi vine în minte. Yay! Acum... Stai, doamne, cum am uitat. Lit up, da, lit up. Ia uite-l. Ok. De ce te-ai intrat în jos? Tu ai partea ușor. Da și pentru mine așa.
La muzica asta nu prea ai pauze. Oh. Asta e de ce zic eu când nu ai pauză la melodios. Că e într-o parte asta fără oprire. Okay. Bo. Ok. Okay. Hei! Ce mă, nene? Ce a făcut? Mă gândeam că se bucură că mi-am pierdut combo-ul. Okay. Okay. Nice. Bun. Ok. 3, 2, 1. Go! Asta era una dintre preferatele mele. Ok. Bum! Ăsta acum va arunca cu de-astea de cu spray în noi. Oh. De ce aruncă ăsta cu bombe în mine? What? Să fac aia? Da, e ușor, oricum. Ia uite. Stai, bă! Deja, aia se întâmplă dacă reușești să arunci cu un bomba în tine. Ok. Haide! Partea asta aici, când e cu dublele, e mai ușoară pentru mine. Nu știu cum are aia lor. Cum e ceva mai greu în general, mai ușor pentru mine. Nu întrebați. Și eu mă întrebați. Să loc. Pum! Dublele, te rog! Pum! Nene, stai locului! N-am putut să zic nene, am zis nene. Gen, nenea. Dacă știți. Parcă așa vă zice când erați mai mici. Unul din părinții, nene. Ia! Uite ce zic eu! Ia! Hop, boom! Let's go! Cutscene! Ok. No. Click. Opa, nu mai sunt lanțe. Sper că nu mai avem mult. Și nici tu nu mai ai gaz. E, ce să facem, bă? Hai cu forța! Hai! Așa, hai că dau și eu! Dau și eu 2 pumni! Ok, da, nu e logica asta. Pip. 3, 2, 1. Ok. De asta eu chiar nu puteam să trec. Nici pe normal nu cred că puteam să trec. Bum! Okay. Bum. Deci pe Nei acolo în background. Eu. Ok. Piła. Ok, hai. Bum.
Nu-mi place partea aia. Deloc. Oh. M-am speriat. Cred că sunt efectiv mort. Ok, hai că m-am calmat. Ce aproape a fost. Bam, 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 bam. Îi dăm ăsta uppercut. Plioșc. Bum. Ni. Bum. Îi rup dinții, bă. Oh. Ce se vă la spital? What? What? Friends again. Ce tare. Așa, și rezultatele final. Ia. Nice. Anyways, ăsta a fost clipul de ziua de astăzi cu asta a fost ultima parte din FNF. Ne vedem data viitoare cu un nou clip și la revedere!